Salut! Am să vă arăt în acest tutorial cum îmi fac fâșiile pentru quilling. Eu folosesc aceste hârtii pe care le găsesc la Lidl, au 135 de grame și sunt un pic mai groase decât o foaie normală Xerox. Mai folosesc și de un distrugător manual de documente care îmi taie fâșiile la o grosime de 3 mm. Ok, și apoi iau jumătate de hârtie, pentru că una este foarte mare și nu mi încape în distrugător. O introduc în distrugătorul de documente și ok. Acum scot și adun fâșiile. Ok. După cum vedeți, fâșiile sunt destul de subțiri. Distrugătorul îmi face pe margine un fel de zimți, dar mie chiar îmi plac pentru că dau un model aparte lucrărilor mele. Iar capetele le leg cu două resturi de ațe de la brățările prieteniei. Și asta este tot. Sper că v-a ajutat acest video. Mult spor!